Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, o perioadă foarte intensă. A ieșit arcana majoră, judecata, prima carte. La bază avem doiul de spade, luna și cu regele de spade. Aici aveți un personaj mai viclean, mai șiret, o conexiune, văd eu, cu o zodie de aer pentru unii. Gemeni, balanță, vărsător. Acest bărbat e foarte confuz, ascunde ceva, este teamă. Este un personaj care e mai certăresc din fire, e un personaj care e foarte rațional, are o gândire așa mai ciudată. De asemenea, ce mai văd aici e faptul că e posibil ca o energie feminină să intervină în toată această situație. E cineva care parcă nu poate să vorbească, nu poate să comunice, nu poate să-și exprime punctul de vedere. De asemenea, cu doiul ăsta de spade, eu m-aș gândi aici că e vorba de cineva care face o alegere în acest moment. Dar în același timp văd un personaj supărat, temător, obosit, poate chiar cu probleme de sănătate sau probleme emoționale, care, uite, nu comunică, are de luat o decizie, nu știe ce să facă. Dacă omul ăsta și-ar asculta mai mult intuiția, cu siguranță ar găsi o soluție la toată povestea asta, pentru că e o situație în privința căreia regele ăsta de spade nu cunoaște multe lucruri și atunci e normal să se teamă, e normal să nu știe ce să spună, însă el fiind foarte rațional, e foarte complicat să înțeleagă și atunci intuiția l-ar putea ajuta foarte mult, că nu totul este ceea ce pare. Foarte interesant. Ăsta e un om căruia, nu știu, îi place așa să călătorească prin lume, prin viață, prin dragoste, dar nu e un personaj foarte sigur pe el. Pentru tine avem judecată. Deci, uite, e un moment în care, nu știu, fie judeci pe cineva, fie este un moment în care ai de luat o decizie după mult timp. Poate cineva în jurul tău a ajuns la o concluzie sau este o perioadă în care tu e nevoie să iei o decizie după faptele cuiva. Mai văd clar un moment în care te revezi aici cu niște oameni foarte dragi ție, posibil să fie vorba despre o întâlnire cu niște prieteni, despre o ședință, despre ceva important. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Uite, simt să iau tarotul ăsta pentru tine. Avem un fel de petrecere aici, da? Poate ești invitat la o petrecere, la o adunare de oameni. Și avem inamica. Poate e ceva legat de o persoană pe care nu o suporți, da? Sau poate nici persoana asta nu te suportă. Niște oameni aici care petrec, niște oameni care, nu știu, nu iau lucrurile în serios. Poate să fie și asta. Avem o femeie matură, un bărbat și o surpriză. E posibil aici să ai parte de o surpriză foarte mare. De la o femeie matură, de la o femeie asumată, poate să fie cineva din familie. Pentru casa ta avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să stai mai mult singură. Este o perioadă în care ai o conexiune aici cu o persoană mai izolată din fire, poate să fie o persoană cu o experiență foarte mare de viață, cineva care apreciază tot ceea ce are în jurul său și de asemenea este vorba despre o persoană foarte înțeleaptă. Hai să vedem în continuare, da? Pentru casa ta.
Avem un prieten fidel, poate cineva care ți este alături, cineva care tace, uite, îți păzește casa, te îngrijește, te iubește, îți spune vorbe frumoase, zâmbește de fiecare dată. Pentru alții e ca și cum simțiți nevoia să aveți cât mai puțini oameni în jurul vostru. Mai vreau un mesaj pentru casa ta. Și avem soldatul. Da, e o persoană aici, uite, care e mai agitată sau este vorba despre o persoană care e ca un soldat aici lângă tine, da? Este la datorie cumva. Pentru alții e o perioadă în care pur și simplu simțiți nevoia să vă faceți ordine în casă sau simțiți nevoia să vă aranjați ceva. Pentru că, uite, văd aici totuși foarte multă speranță pe care o aveți. Dar simt, repet, foarte multă singurătate. În curând, optul de monede, în curând văd aici faptul că vei lucra foarte intens la un proiect foarte drag sufletului tău, în tăcere. Pe de altă parte, văd aici și o persoană care pregătește ceva. Fie cineva care lucrează la un proiect, fie cineva care vrea să repare, fie ceva în casă, fie cineva vrea să repare o relație, cineva vrea să repare ceva. În curând. Cadou și noroc. În curând un noroc mare legat de muncă. În curând, de asemenea, văd aici și o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Da? Este vorba despre o persoană care abia așteaptă să se întâlnească cu tine. Uite, pot fi niște bani pe care îi primești. O propunere care ți se face. Bani, da? În curând. Deci niște bani pe care îi primești. De undeva anume. Hai să vedem despre ce e vorba. În curând. A venit așa, ermitul și 7 de monede. Deci niște bani din trecut. Și cineva care îți oferea, nu vreau sau cineva care aștepta să-i dai niște bani. Și avem așa, asul de bâte, pajul de bâte. O bucurie, un nou început. O persoană mai tânără sau un proiect creativ, știu eu, pe care tu vrei să-l pui în practică. În viitor, 4 de bâte. Uite, în viitor, nu știu, mergi la o nuntă, la o logodnă, la o petrecere, la un botez. În viitor văd aici o bucurie mare, o zi de naștere. E un moment absolut fantastic care se petrece în viața ta. Hai să vedem. 6 de bâte în viitor. Și avem așa, 7 de bâte, 8 de cupe. În viitor aici văd pe cineva care renunță la o situație complicată și are curajul necesar să trăiască momentul, are curajul necesar să se simtă bine. E ca și cum petreci faptul că s-a renunțat la ceva, s-a rezolvat ceva. 7 de spade. Aici mai poate să însemne și o persoană care a trădat. Da? Sau cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Uite, să vă întâlniți, să stați de vorbă. În viitor. Ia să vedem. Avem consolare și o femeie tânără. O veste pe care o primești de la o femeie mai tânără sau de la o femeie foarte deschisă la minte. Avem păunul și școlarul. Deci aici poate avea legătură și cu o persoană care e mai orgolioasă din fire, poate avea legătură de asemenea și cu faptul că undeva, la o zi mare, la o zi sfântă sau la un eveniment, e ca și cum ești foarte bine susținut, ești foarte bine văzut, ești foarte bine apreciat sau apreciat. Da? Și avem aici ceva care se finalizează.
Ce nu știi tu? Doiul de cupe. Tu nu știi ceva despre un cuplu care s-a format în jurul tău sau nu știi ceva legat de un cuplu care deja există în jurul tău. De asemenea, o discuție văd aici între două persoane. Este o discuție despre dragoste sau o discuție despre lucruri importante pentru suflet. Ce mai văd aici? Poate să fie și cineva din jurul tău care se află deja într-o relație. Da? Și avem așa: serviciile și supărarea. E cineva căruia îi pare rău în legătură cu ceva ce a făcut. Și un personaj care e puțin disperat aici și care așteaptă ceva. Avem văduvul și prizonierul. Nu știu, parcă e cineva care e prizonier aici, într-un parteneriat. Cineva care are probleme în dragoste din jurul tău și nu știi despre acest lucru. Ia să vedem ce nu știi tu legat de acest cuplu. Ei, avem hoțul. Da? Aici e o situație complicată. Da? Pentru că avem ghinionul, disperarea, așteptarea. Cineva așteaptă un răspuns, cineva așteaptă un verdict. Hai să vedem ce nu știi tu. 3 de spade, regele de monede și marea preoteasă. Un bărbat cu inima frântă, un bărbat care nu comunică sau un bărbat care ascunde niște lucruri. O conexiune pentru unii cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ia să vedem. Și avem aici așa și un 10 de spade. Deci, uite, e cineva care totuși se luptă aici, în legătură cu un sfârșit. Avem judecata și faetonul, o legătură cu zodia rac. Aici poate să fie și un conflict, da? Fie legat de casă, fie legat de un drum, fie ceva legat de o călătorie. Apoi avem pe neașteptate, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, dar și o decizie importantă pe care o iei între minte și inimă. Tot pe neașteptate putem să discutăm aici și despre o persoană care îți poate propune dragostea, poate să fie, știu eu, și o veste bună în legătură cu o pasiune pe care tu o ai, deci e ceva ce tu iubești. Hai să vedem. Pe neașteptate. O persoană care suspină aici. Și avem reuniune. Ei, cineva căruia este dor de tine, cineva care vrea să se întâlnească cu tine, cineva care vrea să reia legătura cu tine. Pe neașteptate, uite, avem falsitate și femeie. O femeie cu un copil sau o femeie căsătorită. Poate să fie și o femeie care are o responsabilitate pe cap. O femeie care o face pe rănita sau poate chiar e o femeie rănită în jurul tău. De prietenă ceva. Cineva care îți împărtășește niște gânduri. Hai să vedem, pe neașteptate. Avem lumea și cavalerul de cupe. O legătură de dragoste. Da? Poate să fie aici și cineva care își dorește cu tine o poveste de iubire sau cineva care își dorește să călătoriți împreună undeva. Pe neașteptate mai avem așa: 3 de bâte și magicianul. O bucurie. Un nou început.
Poate e cineva care încearcă să se apropie de tine. Ce o să te mire? Cavalerul de spade, o persoană dură, o persoană rece, cineva care se ceartă sau cineva care reacționează dur, cineva care spune un adevăr. Poate să fie vorba și despre o persoană care e mai acidă. Ce o să te mire? Da, cineva care poate avea o problemă la un drum sau cineva care face un drum la medic. Poate să fie și cineva care are probleme cu o mașină, probleme cu ceva anume. Și avem așa, inamicul și mesajul. Poate o veste pe care o primești de la un inamic. Melancolie, da? Deci cineva care e trist, e supărat, suferă. Să vedem ce o să te mire. Steaua, 7 de cupe și nebunul. Ok, o legătură cu zodia vărsător. Deci cineva care reacționează într-un mod nebunesc. Fie într-un moment în care nu vede realitatea foarte clar. Da? Fie are legătură cu un gest nebunesc pe care cineva îl face. Avem un exces de emoții. Exces de emoții, pajul de monede și 8 de bâte. Ce o să te mire pe tine? Poate are legătură cu o persoană mai tânără. Și e ceva, uite, legat de o petrecere, o întâlnire. Hai să vedem. Luna, o legătură cu zodia pești, poate să fie o reacție dură a cuiva, o reacție pe care o are undeva la o vreme de seară. Hai să vedem ce spune și acest tarot, că sunt foarte curioasă. Ce cu situația asta încurcată aici? Da, e cineva care e mai dur. Poate e cineva care are probleme cu legea, poate e vorba și de o femeie mai matură care intervine în toată povestea asta. Avem pierdere, cadou și falsitate. Poate să fie și o surpriză pe care o ai în legătură cu o persoană falsă, da? O persoană care minte. Și avem un sfârșit în dragoste. E un sfârșit legat de dragoste sau un sfârșit legat de ceva ce tu iubești, ceva ce ție îți place. Am vrut o carte cu ce o să te mire, da, din nou mi-apar bani mulți și drumul. Fie o problemă, da, e ceva legat de o mașină, e ceva legat de un drum, e ceva legat de o sumă mai mare de bani. Poate avea legătură și cu un drum important, un drum scump, o mașină scumpă, un drum într-un loc scump. Avem bărbatul și femeia. Deci ce o să te mire pe tine? Aici e vorba de o decizie care se ia, da? Între persoanele astea două. Sau între tine și cineva anume, da? Avem ghinion și boală. Ei, deci e vorba de o problemă aici. O problemă legată de sănătate. O problemă legată de... sau o problemă într-o relație. Niște lucruri care oricum ar fi, văd eu, că se află, da? Te dorește cineva, o veste onorabilă și realizarea dorințelor.
Poate ești surpriză, are legătură cu cineva care te dorește și care vine către tine sau te dorește neapărat în sensul de dragoste. Poate vrea să se întâlnească cu tine sau te admiră sau vrea să fiți prieteni, vrea să colaborați, da? Deci nu vă gândiți doar la dragoste, că mai există și prietenii pe lumea asta, mai avem și familii, deci nu-i doar asta. Na, văd și pe cineva mai gelos. Nu e să vedem. Din nou avem o dragoste sinceră, uite, întâlnire, bucurie mare. Deci pentru unii, eu cred aici că e vorba de un personaj care o să vă ajungă la suflet. Uite, e o invitație și de la drum lung pentru unii. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.